Hai girl, hai, ce faci freak? Ce drăguță ești. Hai, arată, schema aia. Hai. Nu e cu mine, nu e dansatorul meu. Te rog, fii mai bărbat. Dansatoarea mea. Ce faci, Roxana? Eu te spun mama. Hai, întoarce-te acolo. Gata. I can be so crazy, but if you want me, I can be your lady. You're shooting star and you can make me see it. You make me want it, oh, cause I found my way, oh, I got you, you're my man. Bravo! Mamă, te rog, dansează ca un bărbat. I've been living this life my way, made mistakes.